Ce înseamnă factura mobile? Este o întrebare care a venit la adresa Poșta Moldovei. Factura mobile, de fapt, este o aplicație care te ajută să-ți achiți facturile. Nu mai este necesar să le ai pe hârtie. Le ai pe toate aici, în telefonul tău. Descarci aplicația, înregistrezi factura și mai apoi doar scanezi QR codul generat de această aplicație la ghișeul poștal. Asta este tot. Big shot. Yeah. Down there! Filthy with fun! E foarte simplu, în luna viitoare toate facturile le voi avea la mine în telefon. Folosește aplicația Factura Mobile.